Dă din cur tu. Lasă-te până jos. Dă din cur. Întoarce-te roata. Acum dă din cur. Dar dă din cur, tu dă din cur. Vorbește cu copiii tăi. Vorbește tu cu copiii tăi, tu. Vorbește că te filmezi. Fă cu mâna. Fă ceau, ceau. Fă cu mâna ceau, ceau. Du-te acolo jos și fă cu mâna ceau, ceau. Du-te. Du-te. Fă cu mâna ceau. Zi, vă iubesc. Zi, iubesc. Arată țâțele, ridică sus și arată țâțele. Hai, arată. Hai. Zi, pa, vă pup.